Bună dimineața, prieteni! Bună dimineața! Este ultima mea zi aici în Australia. Voi zbura către Marea Britanie, către Londra. Când aud, așa mi se face părul așa pe mine. M-am gândit să vizitez și eu Queen Victoria Market, piața Regina Victoria. Și că este cea mai mare piață de aici din Melbourne. Nu știu dacă greșesc cu ceva, vă rog frumos să mă corectați. Sunt deja în parcarea pieței, dar tot ce văd aici mi se pare puțin de dezolant. Peste tot graffiti, ACAB, ACAB, or Cubs are Bastards. O parte a cealaltă avem oamenii străzii, omleșii. Și în spate acolo, pe fundal, asta este peste tot, peste tot, în toată lumea asta, unde mergi o să vezi treaba asta. Luxul conviețuind cu sărăcia, dar din păcate am mai spus în nenumăratele mele postări, în multe vloguri, este peste puterile noastre, nu putem să facem nimic. Ce puteam noi să facem mai mult decât asta? Vedeți și voi, Queen Victoria Market. E o piață unde am înțeles că se găsesc de toate, de la haine, mâncare, mă rog, găsiți restaurante, găsiți tot felul de magazine, absolut tot ceea ce vă doriți. Nu cumpăr nimic, că n-am venit aici pentru shopping, dar asta, dacă e un punct de atracție, este bifat ca și must be views, must be seen, de către alți vloggeri sau bloggeri, mă rog, și am să-l vizitez și eu. Avem o obsesie așa cu graffiti aici. Italian House of Leather, și pe ăsta au făcut graffiti. E o obsesie cu graffiti aici în orașul ăsta. Și hai să intrăm în piață. Am plecat la Timișoara să văd cum mai merge țara. 1 lei ciungă, 3 lei punga. Suntem într-un fel de dragonul roșu de Europa, suc pibănie din Craiova, puțin mai mare. Tot miroase tot felul de ăstea și peste tot, dacă stau bine și mă uit, găsesc chinezi. Am spus și în vlogurile mele anterioare, nu știu exact o statistică să spun, dar după părerea mea, ceea ce văd pe stradă, cred că peste 30% din populația Australiei sunt asiatici. Chiar ieri am fost și am mâncat în Chinatown, la un restaurant chinezesc. Din vorbă în vorbă m-am băgat în seamă cu băiatul de acolo, cu ospătarul, pentru că, m-a întrebat unde locuiesc, a spus că locuiesc în Marea Britanie și era interesat de meciul de fotbal. Omul era suporter în Manchester United. În fine, m-am apucat cu el din vorbă în vorbă și mi-a spus. Și la fel am mai vorbit cu o doamnă aici, doamnă româncă, mi-am întâlnit întâmplare și mi-a spus și dânsa același lucru. Foarte mare influența chineză aici în Australia, deci foarte mulți bani băgați de către chinezi. Și băiatul ăla care era crescut aici în Australia de pe la 10 ani, deci avea un bărbat, era bărbat, nu băiat, care avea jur de 40 de ani și omul mi-a spus la fel același lucru. China a preluat puterea oarecum, nu oficial, dar foarte mulți bani, foarte mare influență are China și aici în Australia. Vreau să rătăcesc, dar am observat în toate țările și în cele asiatice și peste tot unde influența chineză e mare, țara se dezvoltă. Despre Australia nu pot să spun că e o țară nedezvoltată, din contră chiar este, cel puțin orașul Melbourne, m-am spus, mi s-a părut extraordinar. Și Sydney de altfel, nu numai Melbourne, dar ăsta am spus, orașul ăsta are vibe așa aparte. Am să vă filmez, poate nu o să fiți chiar atât de interesanți, 2-3 imagini de aici din piață. Eventual să caut și eu undeva să iau breakfast-ul. Avem și artiști, avem și mici bijutieri. Hello boss! Yeah, no, but thank you! Și lumea e prietenoasă, mă rog, vând produsele. V-am spus, găsiți de toate aici, absolut orice. Calendare, semne,
Auzi, lanterne, ce vrem și ce nu vrem. Jucării. Cam atât de aici din piață. Nu pare extraordinar de aglomerată. Văd mai mult copii de la școală, nu știu. Copii de școală. Și o să încerc să plec de aici către zona de litoral. Mi-a plăcut foarte mult. Din păcate am stat doar câteva ore. Am fost și ieri undeva, am ajuns la mare, dar vreau să petrec puțin mai mult timp. Mie îmi place totdeauna zona de mare. Nu știu de ce. Nu sunt născut undeva la mare sau sunt născut în Vâlcea, în centrul României, dar zona de mare totdeauna m-a atras absolut peste tot unde am mers. Avem street food de toate națiile, japonez, cubanez, Asian streets, înghețat, avem absolut tot ce se poate cere. Las piața aici, v-am spus, mă îndrept către zona de litoral, către St. Kilda. Sper să vă placă. O să mai am de oprit, mai am unde să mă opresc până acolo. Op, ia să trec și eu repede strada. Ce mișto e cafeneaua asta aici, la piață. Am spus și ieri, tot orașul ăsta e amenajat cu gust, așa, nimic haotic, nimic la voia întâmplării. Și pentru că tot am plecat către mare, v-am spus că o să opresc peste tot în drumul către litoral, să vă arăt tot ceea ce e frumos din orașul Melbourne. Uitați și voi. O altă minunăție a tehnologiei. Pare, nu știu, un post de televiziune, am impresia. Orice caz, e foarte frumos făcut. Și aici la fel. Dar eu astea nu le-am văzut și sunt de atâtea zile aici. Avem cap peste tot. Ce mișto pot să arate aceste clădiri. A fost unul supărat rău de tot pe miliție. Dacă a tot scris cap peste tot. În drumul meu către St. Kilda Beach am făcut o scurt popas, o oprire la National Gallery of Victoria. Vreau să vă arăt un mini turn Eiffel. Deci după ce am văzut turnuri și turnulețe, Eiffel de la Paris, pe cel de la Tokyo, cel de la Macao, cel de la Las Vegas. Hai să vedem acum și pe cel de la Melbourne. Că merg iar la tramvai. V-am spus, o să mai filmez de la St. Kilda Beach. Este cel mai frumos loc, partea de litoral a orașului, care mi-a plăcut și aș vrea să închei vlogul meu acolo. Aș ruga pe toată lumea să-mi dați și mie like, lăsați un comentariu lăsați un comentariu la video dacă chiar vă place și m-ar ajuta și pe mine enorm, pentru că, așa cum v-am spus, sunt puțin, să zic, dezamăgit de către YouTube. Nu știu, canalul nu merge așa cum trebuie. Am mai spus și în celelalte vloguri, probabil că nu fac eu ceea ce trebuie sau
nu sunt ceea ce trebuie, în fine. Ajutați-mă și pe mine cu un comentariu, cu un like dacă vă place, dacă nu, mai bine nu vă uitați la video, că decât să vă uitați 2 secunde, face mai mult rău. Oricum o să mă țin de promisiune, v-am promis pe la jumătatea lunii septembrie o să continui să filmez și atunci o să trag linie și cel mai probabil o să mă opresc. Dar până atunci rămâneți alături de mine, călători pe 7 continente, pentru că o să încerc să vă arăt în continuare cele mai frumoase locuri și lucruri din lume. Am ajuns și la St. Kilda Beach. Am spus cel mai frumos loc de aici din Melbourne. Pentru cei care vă place regiunea de litoral, vă place marea. Mie chiar îmi place ce parc avem aici. Cum să nu-ți placă așa ceva? Nu avem blocurile acelea înalte din centrul Melbourne. E o zonă de case, blocuri, magazine, restaurante. Loc relaxant, de asta l-am și ales pentru ultimele ore ale mele aici în Australia. Sper să revin, nu știu niciodată și la mine depinde de, așa cum am spus, de bani, de timp, de buget. Nu sunt nepotul sau băiatul lui Ion Siria, că dacă eram, poate îmi permitea mult mai multe, mă arăta și mult mai multe. Păcate, sper oricum că vlogurile mele v-au atras cât de cât interesul, postările mele de aici din Australia v-au plăcut. O să mă țin de cuvânt, așa cum am spus mai înainte, până în luna septembrie o să vă arăt și America. Palace Theatre și lângă avem Luna Park. Sunt iarăși 2 puncte de atracție pe care trebuie, atunci când veniți la Melbourne, să veniți să le vizitați. Vedeți? Luna Park e un fel de carusel, montan rus, și Palace Theatre. Plin de restaurante, baruri, localuri. Despre vegetație și amenajare, ce să vă mai spun. Se încântă privirile, te simți relaxat. Ce e mai frumos, o să stau și eu mai târziu să iau masa, să iau prânzul undeva aici, în zona asta. V-am spus că m-am întâlnit cu o doamnă foarte drăguță, foarte simpatică, doamna Viorica sau Violeta din Arad, de undeva, locuiește de vreo 5 sau 6 ani aici în Australia. Poate singura persoană de cetățenie română sau vorbitoare de limbă română cu care m-am întâlnit aici în Melbourne și în sine. De fapt, în toată Australia. Mi-a spus că aici, pe timp de vară, la St. Kilda, e plin. E o zonă foarte, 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 foarte vizitată. Acum e iarna, ca frumusețe e ceva extraordinar de frumos. De asta am insistat să fac ultimul vlog al meu aici. Ultima postare, pentru că v-am spus, nu fac vloguri, nu mă pot numi vlogger, nu mă pot numi influencer. Mă numesc, cum mă numesc? Un șantierist care încearcă și el să călătorească prin lume și să vă arate și vouă ce poate să fie mai frumos în lumea asta. Uite așa. Intru în zona centrală a acestei stațiuni, plină de, aici chiar sunt numai baruri, terase, restaurante. O să stau și eu să mănânc. Am spus că facem și descriem și locurile unde umblăm, punem și povești de viață, ca la și marea majoritate a noastră, iarăși noastră, celor care mă urmăriți. Viața poate nu ne-a rezervat tot timpul cele mai bune și cele mai frumoase lucruri și n-am fost totdeauna, știu eu, poate cei mai fericiți oameni sau cei mai bogați oameni sau cei mai sănătoși oameni, așa că, părerea mea, trebuie să profităm de orice clipă, de orice moment și să încercăm pentru sufletul nostru așa să ne
delectăm cu ce ne oferă viața mai frumos. Să vizităm lumea, să vedem lumea, să fim mai buni. Ales în prisma acum după alegerile astea, când văd că tot continuă ura asta, așa, ura, jignirile, nu-și mai au niciun rost până la urmă. Oricum, eu sunt jurat, indiferent ce s-ar întâmpla, indiferent ce nu s-ar mai întâmpla, nu mai votez în viața mea, nu o să mai ies la vot, nu o să mai am absolut nicio treabă, uite și aici graffiti, ăștia graffiti, nu o să mai am treabă absolut cu niciun gram de politică și de nimic. Bă, ăștia sunt bolnavi cu graffiti, frate, sunt bolnavi. Au o boală așa, nu știu, ia uitați-vă și deci au boală pe graffiti. N-a rămas zi. V-am prezentat și azi noapte, am făcut un vlog intenționat, am mers noaptea prin locurile astea, pentru că mulți li se pare, mulți dintre vloggerii noștri vin și prezintă și încep să urle când prezintă prin astfel de locuri, că unde au fost ei. Bă, am mers eu azi noapte și am încercat să demontez mitul ăsta al... Bă, da, peste tot numai graffiti fac, uitați-vă și. Deci am încercat să demontez mitul ăsta al așa pseudo-vloggerilor care vin și prezintă aiurel și induc lumea în eroare. Că de multe ori de asta v-am spus și pe mine mă frapează faptul că eu vin și încerc să arăt ceva frumos, să dau o lecție de viață, să transmit un mesaj, poate celor tineri, indiferent celor, v-am spus, am fost totdeauna anti-jocuri de noroc, în toate vlogurile mele am avut, deci mesajul ăsta, anti-jocuri de noroc, anti-alcool, anti-tutun, face sport, mens sana, incorpore sana. Sunt unul care, deci, pentru mine sportul e sfânt, deci orice dau orice, să văd un meci de fotbal sau un meci de basket sau un meci de handbal sau știu eu decât să merg să joc păcănele sau cări sau să pierd timpul aerea, să mă drogesc, să beau, să mă îmbăt ca porcul sau știu alte ire de genul ăsta. Deci nu cred că am transmis mesaje greșite. Nu cred că am ales locații greșite. Și vezi că de multe ori totul e în zadar. Sau cel puțin poate greșesc eu și mi se pare mie că e în zadar. Și problema este că, hai să spun că, mă rog, poate că trebuie să iei pas cu pas, să lucrezi zi cu zi, să ajungi undeva la... Trebuie ani de zile și, într-adevăr, și ceilalți vloggeri care fac așa ceva, îi înțeleg, îi respect, au oamenii 7, 8, 10 ani înainte, nu să ajung eu la nivelul lor. Nici nu vreau să ajung la nivelul lor. Problema este altceva, am spus de mai multe ori și vă repet. Când vezi că vine câte o pâhniță de aia obosită, bă, cât un analfabet, cât un, nici măcar infractor, pseudo-infractor, a fost 6 luni la pușcărie cu Yeah, no problem. Hey guys, how are you? Best vlogger in St Kilda. Thank you, mate. On YouTube? Yes. Yes, what's your YouTube? It's, I have to, 1 second, please. All about plumbing and draining for all your plumbing needs. Best vlogger in St Kilda. Thank you, mate. Thank you very much. Appreciate. Uite, avem și prieteni, ne-am făcut și prieteni aici. Oamenii sunt așa, v-am spus, destul de amabili în general. Și n-am avut probleme. Mai rău să uitau în Statele Unite. Bine, am fost și în niște zone de alea mai horror în Statele Unite, unde v-am spus și în vlogurile de ieri că acolo chiar că e dangeros să filmez. Sau v-am spus o singură dată, apropo că tot ajung la acest subiect, o singură dată am avut probleme din cauza filmatului. Probleme, nu am eu probleme, e greu să am eu probleme. O dată eram la mine acolo în Croydon, nu era că filmasem niște junkies din ăștia, problema că omul era cu marafetul, el vindea. Și mi-a spus, da, a venit până la urmă, ne-am înțeles la modul frumos, Doamne, șterge unde sunt eu aici, că nu e frumos, că nu vreau. Și am șters acolo, mă înțelegi, n-am postat. Și nici nu fac eu, pentru că eu nu mă consider, nu sunt sifon și nu pot să fac, n-am fost niciodată. Indiferent ce am făcut toată viața mea, ce nu am făcut, nu există și nu o să vină nimeni niciodată să-mi bată la ușă că sunt dator, că am să-i dau bani, că am legat vreodată pe cineva, că am sifonat vreodată pe cineva. Asta cum mi-am văzut de treaba mea. Asta încerc să le fac tuturor, să-i ajut să înțeleagă că prostiile astea și locurile astea multe nu și-au rostul, nu și-au locul. Și în viață de multe ori decât să faci prostii care o să te ducă în, să-ți distrugi o familie, să-ți pierzi bani, timp, libertate, ani din viață, mai bine faci altceva constructiv. Încă o dată spun,
Asta mă frapează pe mine, pentru că vin cu mesaje de genul ăsta, vin cu imagini de genul ăsta, vin mereu cu... Ok, aici nu ai voie să bei pe stradă, decât la local 24 de ore alcool ban. Deci, și vin alții cu altfel de mesaje total contrare, și cu înjurături, și cu limbaj injurios, și, mă rog, cu tot ce vrei tu, și sunt vizualizări și urmări. Asta mă face pe mine, nu neapărat pentru vlogurile mele și pentru filmările mele. În general, noi ca oameni, stau de multe ori și mă îndrept în ce direcție ne îndreptăm. De ce am ajuns aici unde am ajuns. Și ajung la concluzia că, până la urmă, toate că am spus că nu mai fac remarci din astea politice, cei 35 de ani de educație de la Revoluție încoace nu ne-au educat și nu suntem educați. Cu tot scuzele de rigoare și cu tot respectul cuvenit tuturor, dar nu suntem educați. Învățământul românesc ne dă în cap, ne dă la ureche, nu ne ajută să evoluăm. În fine, e parte de mine acum să judec eu, să fac eu analiza învățământului românesc sau a societății românești, a societății europene în general. Asta este. De asta, nu știu cum să vă spun, de asta am cea mai mare respect și admirație pentru asiatici, pentru civilizația asiatică. La început nici ciuciunghezăi făceam eu, mănâncă câini, pisici. Am schimbat părerea, după ce am început să văd lumea, să cunosc lumea, mi-am schimbat părerea total. Și am început să văd chinezii în special, asiatici în general și chinezii special și chinezii japonezi. Să-i văd cu alții. Nu știu. Un simț de educație. Deci, cred că la ei se face învățământ. Chiar, bine, China a ajuns, am spus în toate vlogurile, indiferent cine se supără, cine spune, China este la ora actuală cel puțin 50 de ani înaintea Americii și 100 de ani înaintea Europei. Mult. Sper să nu se sperie nimeni pe treaba asta, că spun un adevăr. M-am hotărât până la urmă să mănânc aici, la acest local. Mi se pare foarte frumos. Văd că ești cu specific ceva grec. Și o să încerc să închei aici vlogul meu de astăzi, de aici din Melbourne, de la St. Kilda. Închei totodată filmările mele din Australia. Ca o recapitulare, a fost ceva extraordinar, a fost o experiență unică, mi-a plăcut, vă spun sincer, mi-a plăcut la nebunie, mai ales orașul Melbourne, v-am spus eu, un oraș welcome, un oraș care de la început îți spune bine ai venit și te face să te simți bine. Și Sydney-ul, dar Sydney-ul, v-am spus, e total diferit de orașul Melbourne. Ce să vă mai spun, sper în continuare să rămâneți alături de mine. Nu uitați, dacă chiar vreți să mă ajutați, dați-mi și un like, un share, un subscribe, lăsați un comentariu și Călător pe 7 continente vă va ține în continuare și vă va arăta cele mai frumoase locuri. Thank you, honey, thank you very much. Vă va arăta cele mai frumoase locuri din lume de pe globul pământesc. Nu uitați, în curând o să fim în America, nu știu luna iunie, dar în iulie o să începem, în iulie și august o să începem cu Statele Unite, o altă țară care pe mine m-a atras extraordinar de mult. Deci rămâneți aproape, like, share și subscribe, Călător pe 7 continente vă iubește și sper să mă urmăriți în continuare. V-am pupat pe toți!